duceți, nu vă duceți în față. Hai ce mă. Bună ziua, Olten, domnule Becali. Păi da, venire, pentru că trebuie să dăm declarație aici, ca să... Ce faceți? Cum sunteți? Bine. Aveți emoții Ce emoții? pentru termenul de astăzi? Păi, dar nu e... Domnule Becali, ce doresc cei de la Craiova să afle de la dumneavoastră referitor la transferul lui Costea din 2011? Păi ei vor să afle adevărul care îl și știu, dar eu nici nu mai țin minte. Poate 30%. Ce să ții minte de acum 10-12 ani cât a fost atunci, bar, n-am nici măcar nici suma cu care l-am cumpărat. Acum mai vreau să spun un lucru. Un om, deci la fotbal, nu câștigă oamenii bani. Nu poți să furi la fotbal, că dacă îi furi trebuie să fii pe banii tăi. Adică tu care îi pui, tu trebuie să-i furi pe aia. N-ai cum. Deci că de aia l-a achitat pe fond, pentru că omul a văzut judecătorul de acolo. Bă, ăsta ce a făcut? A băgat a pierdut vreo 15 milioane la fotbal, 20 cât a pierdut Mititelu, și se fac să-i dau și pușcărie acum, cum a făcut Borcea. A pierdut vreo 7 milioane, a făcut și pușcărie vreo 5 ani. Acum ce se fac? Da pușcărie lui Mititelu. Cu ce? Că a dat vreo 20 de milioane ca să vadă oltenii fotbal? Că așa a făcut omul. E patriot cu Oltenia, a băgat vreo 20 de milioane în fotbal, să dea mare, în Oltenia. A făcut evaziune fiscală până la urmă? Păi evaziune fiscală de unde, mă? Care? Nu avea voie să-l vândă pe Costea pentru că avea datorii către bugetul de stat. Și el a vândut pe Costea, nu? Da. Și ce a făcut cu banii? I-a luat el acasă, tot la fotbal, la jucători, salarii. Și să facă pușcărie pentru asta? O, faci pușcărie când faci și furi ceva, faci ceva pentru tine. Dar când el a făcut-o pentru binele public și n-a luat niciun ban el, se face pușcărie, asta e de noaptea minții. Ce le veți spune procurorilor acum? Păi eu le spun asta. Cum să facă pușcărie omul dacă omul a dat 20 de milioane, a pierdut banii lui ca să facă fotbal în Oltenia? Să mai facă și pușcărie? Nu e normal. Domnule Asta Becali, spun de ce ce. nu v-ați prezentat până acum? Pentru că spuneau magistrații, v-au trimis un mandat de aducere. Am fost prima dată, o dată la procuror la DNA. Am mai fost și o dată la Tribunal Craiova. E adevărat, penultima mi-a dat o citație și a doua... Unde? Că spuneați că sunt mascați. Unde sunt mascați? Că n-am venit cu mascați. Ați venit cu avionul? Am venit cu avionul jumătate de oră. N-am venit cu niciun mascat. Am venit cu mascat? Niciun. Deci mandatul înseamnă ți aduc la cunoștință. A venit miliția la mine, mi-a adus la cunoștință că trebuie să merg. Asta înseamnă. Și am venit. Dar ce le veți spune? A zis că nu vă mai amintiți ce s-a întâmplat în 2000. Pe de unde să știu? De unde să știu? Păi ce le veți spune dacă nu vă mai amintiți? Că nu vă mai amintiți, nu asta mai le știu, spuneți. nu mai știu. Dar atât ai spun. Eu nu mai știu. Dar ce știu? Că Mititelu a cheltuit vreo 20 de milioane, a pierdut și banii și acum mai vreți și pușcărie să-i dați. În ce relație În care nu e normal. cu Adrian Mititelu în momentul ăsta? În relații de dușmănie. Nu sunt în relații cu nimic, dar n-am nicio treabă, nici prietenie, nici nimic. Nu vorbiți cu el? Bă, cu Mititelu e greu să fii prieten.